În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate Ceresc, Mânghietorule, Duhul adevărului, care pretutindenea ești și toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Trăime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Pentru rugăciunile sfinților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi. Amin. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem ție ca unui stăpân noi păcătoși și robii Tăi. Miluiește-ne pe noi, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru Tine am nădăjduit. Nu te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri, că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău, toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău chemăm, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide-ne nouă, binecuvântată născătoare de Dumnezeu, ca să nu pierim noi cei ce nădăjduim întru Tine, ci să ne izbăvim prin Tine din nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotțiitorul, făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tată s-a născut mai înainte de toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat născut, nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vie cu slavă să judece vii și morții, a cărei împărăție nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care din Tatăl purcede, cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci. Într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacurilor ce va să fie. Amin. Pe steaua cea nouă și strălucitoare a Ortodoxiei, pe cel ce este al bisericii nou zid de apărare, cu bucurie în inimă să-L lăudăm, căci slăvit fiind de lucrarea Duhului, izvorăște tămăduiri și har bogat. Pentru aceasta îi strigăm, bucură-te, Părinte Nectarie! În lume ai trăit, arhiereule a lui Hristos Nectarie, dar ducând viață neprihănită, ai fost om purtător al bucuriilor celor cerești, ca unul care te-a arătat drept, cuvios, de Dumnezeu inspirat și în toate dăruit. Pentru aceasta și de la noi auzi unele ca acestea. Bucură-te, cel prin care se înalță cei credincioși. Bucură-te, prin care sunt risipiți cei dușmănoși. Bucură-te, vas aurit
al înțelepciunii, bucură-te cel prin care se învinge răutatea lumii, bucură-te locaș al sfințeniei și al lucrării cerești, bucură-te carte dumnezeiască a noii cetăți îngerești, bucură-te cel care pe deplin sfânt te-ai arătat, bucură-te cel care de cele materialnice te-ai lepădat, bucură-te a credinței răsplată strălucitoare, bucură-te mijlocitor al harului cucernic și tare, bucură-te cel prin care biserica se slăvește, bucură-te cel prin care insula Egina se veselește, bucură-te, Părinte Nectarie! Înțelepciune având cuvioase, încă din tinerețe, ți-ai iluminat sufletul cu raza cea dumnezeiască și ai urmat strălucirii poruncilor celor sfinte. De aceea, în virtuți înaintând, de mic copil ai strigat lui Hristos, Aliluia. Mergând în orașul Sfântului Constantin, te-ai arătat îndrumător cu frică de Dumnezeu și hrănindu-te din înțelepciunea cea dumnezeiască, pe cele sfinte le-ai cercetat și le-ai apărat. De aceea, cei pe care cu cuvântul tău i-ai umplut de bucurie sfântă îți strigă astăzi unele ca acestea. Bucură-te, viță a veșniciei! Bucură-te, nectar al ambroziei! Bucură-te că de Mântuitorul ne-ai fost trimis vindecător luminat! Bucură-te că părinților celor din vechime ai urmat! Bucură-te, piatra cea nouă a zidirii cugetătoare! Bucură-te, cununa cea împletită a bisericii dreptmăritoare! Bucură-te, cel ce te-ai arătat ca un trandafir proaspăt înflorit! Bucură-te, cel ce de la Dumnezeu ai fost dăruit! Bucură-te, steaua cea nouă a credinței poporului! Bucură-te, cel ce strălucești în slava Creatorului! Bucură-te, bunule, chivernisitor al poruncilor cerești! Bucură-te, chip al slăvitelor virtuți îngerești! Bucură-te, Părinte Nectarie! Slăvita înțelepciune ai căutat-o și ți-ai dorit-o din tinerețile tale și pe Hristos l-ai rugat cu lacrimi fierbinți ca să te împodobească cu înalta ei frumusețe. De aceea, Nectarie, cu credință și plecăciune, strigi către Domnul, Aliluia! Sufletul tău s-a bucurat ca mai de mult al marilor părinți Vasile și Grigorie, căci te-ai dus la Atena să dobândești învățătura cea folositoare. Pentru aceea, cu bucurie îți cântăm și noi unele ca acestea. Bucură-te, fiu al luminii cele cerești, bucură-te, vlăstar al evlaviei cele îngerești, bucură-te, cel ce ai fugit de amăgirile lumești, bucură-te că cele spre îndumnezeire n-ai încetat să dorești, bucură-te, minte purtătoare de Dumnezeu, plină de înțelesuri divine, bucură-te, cărbune al dumnezeiescului Duh, foc aprins al cugetării creștine, bucură-te, cel ce viață fără de pat ai trăit, bucură-te, cel ce înșelăciunea lui Veliar ai zdrobit, bucură-te, cel ce ai deschis ușa sufletului spre iubirea lui Hristos, bucură-te, cel în care a înflorit săvârșirea binelui luminos, bucură-te, cel care ești sprijin tare al celor credincioși, bucură-te, săgeată de mult plâns al celor dușmănoși, bucură-te, Părinte Nectarie, având în tine râvna cea dumnezeiască a cuvioșilor părinți, fără încetare ți-ai dorit viața cea îngerească, de aceea ai intrat cu bucurie în Hios, în cerescul cin monahal și pe vrăjmașul l-ai lăsat păgubit cântând neîncetat Aliluia. Strigat ai către arhiereul cel dinainte din toată inima ta, iar el a auzit rugăciunea ta, de aceea de grabă a liniștit apele mării și furtuna a potolit. Văzând aceasta, cei care prin rugăciunile tale au fost salvați, îți cântă cu mulțumire unele ca acestea. Bucură-te, cel ce de Dumnezeu ne-ai fost trimis vindecător! Bucură-te, izvor nesecat al minunilor! Bucură-te, al bisericii astru cel nou prealuminat! Bucură-te că în rândul tuturor sfinților ai intrat! Bucură-te, vas neprețuit al darurilor cerești! Bucură-te, grădină înflorită a fericirilor virtuți îngerești! Bucură-te, cel ce furtuna mării o liniștești! Bucură-te că strigătul hulitorilor îl potolești! Bucură-te, noule ales al lui Hristos! Bucură-te, al virtuților grădinar cuvios! Bucură-te, iubitorule de viață duhovnicească! Bucură-te, cel ce ai fost răsplătit cu bucurie
bucurie cerească, bucură-te, Părinte Nectarie! La fel ca sfinții de demult, în aceste vremuri de pe urmă, te-ai arătat ierarh sfânt și vrednic de cinstire, căci viața ți-ai petrecut-o în același chip cu ei și ai săvârșit minuni, izbăvindu-i din necazuri pe cei care strigă Aliluia. În țara Egiptului, ca pastor al Pentapolisului, te-ai arătat cu adevărat arhiereu înțelept, ales și luminat de Dumnezeu, alergând spre învățătura lui Hristos, precum odinioară Pavel. De aceea și cei credincioși, cunoscând virtuțile tale, cu glas de bucurie strigă unele ca acestea: bucură-te a cetății mărire, bucură-te a evlaviei fire, bucură-te cel asemănător cu vioșilor pustiei, bucură-te podoaba cea nouă a preoției, bucură-te vas al blândeții și tezaurul iubirii, bucură-te dătătorul păcii și izvorul milei, bucură-te că bisericii te-ai arătat strălucitor, bucură-te că celor cu vioși te-ai arătat îndrumător, bucură-te chip al trăirii cele neprihănite, bucură-te candelă a dumnezeirii primite, bucură-te că arhiereu desăvârșit celor înalte slujești, bucură-te cuvântător neîntrecut al celor dumnezeiești, bucură-te Părinte Nectarie! Văzut au creștinii din toată biserica Egiptului că ești un adevărat păstor al Evangheliei. Pentru aceasta, mulțimile credincioșilor ce ascultau cuvântul învățăturii tale gândeau că au dobândit un nou sfânt părinte ce cu putere învață și împreună cu tine nu încetau să strige Domnului Aliluia. Mai apoi cu vioase ai strălucit și în pământ elen, asemenea unui nou apostol, luminând inimile credincioșilor cu focul sfintelor învățături și cu razele vieții tale. Pentru aceasta, fiind și noi luminați de strălucirea ta, îți strigăm unele ca acestea: bucură-te, luminător al Bisericii Domnului! Bucură-te, trâmbiță cea tare a adevărului! Bucură-te, cel ce a avut râvna apostolilor! Bucură-te, izvorul harului și al vindecărilor! Bucură-te, retor îndumnezeit al cuvintelor vieții! Bucură-te, că pline de har sunt omiliile tale, înțeleptule al cetății! Bucură-te, cel ce cureți sufletele de robia patimilor! Bucură-te, că potolești pornirile inimilor! Bucură-te, mare învățător al credincioșilor! Bucură-te, ascet tare lui Hristos următor! Bucură-te că multe ispite ai îndurat! Bucură-te că sufletele spre Hristos le-ai îndreptat! Bucură-te, Părinte Nectarie! Mare între arhierei și înțelept între învățători, dar și smerit asceta lui Hristos, n-ai încetat a fi cuvioase. Pentru aceasta ai fost chemat să fii părintele duhovnicesc al celor ce se pregăteau pentru slujirea preoțească. Cu ei împreună te slăvim și strigăm Aliluia! Cai dumnezeiești ai norului duhovnicesc ai urmat, cela ce ești nectar al dreptății și fruct de viață sfântă, iar pe noi, la vreme de strâmtoare, neîncetat ne-ai izbăvit. Pentru aceasta, sufletele noastre se bucură când îți cântă ție unele ca acestea: bucură-te, cărare a bucuriei, bucură-te, adiere a veșniciei, bucură-te, cel ce izvorăști apele harului, bucură-te, cel ce ai pecetluit gura balaurului, bucură-te, primăvara sfințeniei ce alungi iarna din gând, bucură-te, strălucire ce luminezi întunericul cel adânc, bucură-te, cel ce încurci gândurile celor păcătoși, bucură-te, cel ce bucuri inima celor credincioși, bucură-te, sprijin al drept măritorilor, bucură-te, nimicitorul ereziilor, bucură-te căderea defăimătorilor, bucură-te vindecătorul bolilor, bucură-te Părinte Nectarie! Din mila ta cea mare, Părinte, izvorăsc minuni nemai văzute, care ridică pe cei ce se află în durere. De aceea, fără încetare sosesc la sfânta ta mănăstire, mulțime de lume cerând vindecare și izbăvire din boli și cântându-ți neîncetat Aliluia! În insula Egina, Sfinte, mănăstirea ta este liman izbăvitor. Aici sufletele monahilor le-ai condus duhovnicește spre mântuire și le-ai îndreptat spre Hristos cu înțelepciune. Pentru aceasta neîncetat se vor ruga
către tine zicând, bucură-te, aminții sfântă lucrare, bucură-te, ocean de răbdare, bucură-te, chip viu al smereniei, bucură-te, tezaur sfânt al curăției, bucură-te, candelă a purității și chivot al nepătimirii, bucură-te, locaș al virtuților și sanctuar al cumpătării, bucură-te că spre Dumnezeu conduci mănăstirea ta, bucură-te că toată puterea și râvna ți-ai pus pentru ea, bucură-te ale ghinei strălucit veghetor, bucură-te că de grab credincioșilor le dai ajutor, bucură-te că pe mulți din pericole ei salvat, bucură-te că pe amăgitorul în prăpastia cea adâncă l-ai aruncat, bucură-te, Părinte Nectarie, sfintele tale moaște sunt pline de har sfânt și de miros de bună mireasmă, mirul ce izvorăște din ele bine-l miresmează nu doar sfânta ta mănăstire, ci și întreaga insula Eghinei, sfințindu-i pe aceea care nu încetează a striga către tine, Aliluia. Izvoritoare de har și de bogate daruri cerești sunt sfintele tale moaște, prin ele mulțime de bolnavi sunt vindecați și cei slăbănogi îndreptați. De aceea și noi, împreună cu dânsii, strigăm unele ca acestea. Bucură-te, scăldătoarea vindecărilor, bucură-te, dezlegarea suferințelor, bucură-te, cel ce de grab alergi la ajutor, bucură-te că în vis sau în chip tainic te arăți tuturor, bucură-te, fântână ce părintească iubire izvorăști, bucură-te, liman al bucuriei sufletești, bucură-te că de îngrozitorul cancer pe mulți ai vindecat, bucură-te că demonilor rană de mult plâns ai dat, bucură-te, cel ce vanitate înțelepciunii lumești ai îngenunchiat, bucură-te că în chip minunat pe credincioșii ai ajutat, bucură-te, podoabă de mult preț a ierarhilor, bucură-te, cel ce luminezi mintea neștiutorilor, bucură-te, Părinte Nectarie, toți credincioșii care s-au îndulcit din hrana binefacerilor tale, te numesc ajutător și acoperitor, căci dintre ei, cei ce te-au chemat cu credință, niciunul nu a rămas nemângâiat de harul tău. De aceea toți cu bucurie cântă Aleluia. Vestea minunilor tale, purtătorule de Dumnezeu, s-a răspândit pretutindeni, iar tu și pe cei de departe de grab i-ai ajutat și din pericole și din necazuri i-ai salvat. De aceea către tine aleargă zicând, bucură-te că mare ai fost numit între părinți, bucură-te că loc de cinste ai între sfinți, bucură-te că la fel cu cei de demult ești lăudat, bucură-te că între sfinții părinți ai fost încununat, bucură-te triumf al credinței și zid de apărare credincioșilor, bucură-te izvor al harului, rușinarea necredincioșilor, bucură-te cel ce ne descoperi slava adevărului, bucură-te cel ce pecetruiești gura păcătosului, bucură-te bucuria și puterea credincioșilor, bucură-te sprijinul și întărirea sufletelor, bucură-te cel prin care Hristos se slăvește, bucură-te cel prin care diavolul se stârpește, bucură-te, Părinte Nectarie, noi, cei izbăviți sub acoperământul tău, Părinte, îți înălțăm imnuri nenumărate de mulțumire, căci de grabă ai venit în toate necazurile noastre să ne alungi tristețea. De aceea, cu ajutorul tău, îl slăvim pe Hristos, strigând Aleluia. Cu făcliile minunilor tale ai ars zelul demonilor și ai venit cu o sârdie în ajutorul credincioșilor. De suferințe grele fiind ei cuprinși, le-ai stins durerea lor și ai vindecat de multe boli. Pentru aceea, cu evlavie rostesc unele ca acestea. Bucură-te, vindecătorul bolilor, bucură-te, spaima demonilor, bucură-te că pe cei chinuiți de friguri i-ai vindecat, bucură-te că pe slăbănogi i-ai îndreptat, bucură-te cel ce ai înmulțit apa fântânilor secate, bucură-te că ai binecuvântat Eghina cu rugăciuni neîncetate, bucură-te că prin tine mila lui Dumnezeu se arată, bucură-te cel ce seceta ai oprit și ai dat ploaie bogată, bucură-te izvorul harului nesecat, bucură-te stea care pe toți i-ai luminat, bucură-te cel ce al mănăstirii iscusit duhovnic te-ai arătat, bucură-te că de la monahi imnuri auzi neîncetat, bucură-te, Părinte Nectarie, prin sfinții
cuvintele tale, moaște părinte, se revarsă cu bogăție harul mânghietorului, care asemenea unui izvor nesecat adapă sufletele chinuite și vindecă bolile trupești ale celor ce strigă neîncetat către Domnul, aliluia. Privește într-o înălțime și înspre noi păcătoșii, când împreună cu cetele îngerești când imnul treimii cele întreiți sfinte și cu milostivirea ta cea mare, nu înceta să ne ajuți pe noi, care cu credință strigăm întru tine unele ca acestea. Bucură-te, Fiu al Silivriei, bucură-te, slava Bisericii, bucură-te, mândria Eghinei, bucură-te, păzitorul Eladei, bucură-te, chip și model de cucernic ierarh, bucură-te, pavăză și scăpare pentru orice monah. Bucură-te, luceafărul cel nou al bisericii, bucură-te, darul prin care se întăresc cucernicii, bucură-te, cel prin care patimile se curățesc, bucură-te că prin tine pe Dumnezeul slăvesc, bucură-te, apărător neobosit al credincioșilor, bucură-te, gravnic mijlocitor către Creatorul, bucură-te, Părinte Nectarie, o, prea bunule Părinte, luminătorul ortodoxilor, ierarhule al lui Hristos Nectarie, stând în fața tronului lui Dumnezeu, roagă-te neîncetat pentru iertarea păcatelor noastre și pentru întoarcerea noastră spre înfierea harului, căci neîncetat către Mântuitorul strigăm, aliluia. O, prea bunule Părinte, luminătorul ortodoxilor, ierarhule al lui Hristos Nectarie, stând în fața tronului lui Dumnezeu, roagă-te neîncetat pentru iertarea păcatelor noastre și pentru întoarcerea noastră spre înfierea harului, căci neîncetat către Mântuitorul strigăm, aliluia. O, prea bunule Părinte, luminătorul ortodoxilor, ierarhule al lui Hristos Nectarie, stând în fața tronului lui Dumnezeu, roagă-te neîncetat pentru iertarea păcatelor noastre și pentru întoarcerea noastră spre înfierea harului, căci neîncetat către Mântuitorul strigăm, aliluia. În lume ai trăit, arhiereule a lui Hristos Nectarie, dar ducând viață neprihănită, ai fost om purtător al bucuriilor celor cerești, ca unul care te-a arătat drept, cuvios, de Dumnezeu inspirat și în toate dăruit. Pentru aceasta și de la noi auzi unele ca acestea. Bucură-te, cel prin care se înalță cei credincioși. Bucură-te, prin care sunt risipiți cei dușmănoși. Bucură-te, vas aurit al înțelepciunii. Bucură-te, cel prin care se învinge răutatea lumii. Bucură-te, locaș al sfințeniei și al lucrării cerești. Bucură-te, carte dumnezeiască a noii cetăți îngerești. Bucură-te, cel care pe deplin sfânt te-ai arătat. Bucură-te, cel care de cele materialnice te-ai lepădat. Bucură-te, a credinței răsplată strălucitoare. Bucură-te, mijlocitor al harului cucernic și tare. Bucură-te, cel prin care biserica se slăvește. Bucură-te, cel prin care insula Eghina se veselește. Bucură-te, Părinte Nectarie, pe steaua cea nouă și strălucitoare a ortodoxiei, pe cel ce este al bisericii nou zid de apărare, cu bucurie în inimă să-l lăudăm, căci slăvit fiind de lucrarea Duhului, izvorăște tămăduiri și har bogat. Pentru aceasta îi strigăm, bucură-te, Părinte Nectarie!